Bună seara, dragii mei! Cred că una din marile frici, atât ale doamnelor cât și ale domnilor, este să nu rămână cu semne pe piele. Sunt absolut sigură, chiar dacă dumneavoastră nu o să recunoașteți acum în direct cu noi, că dacă ai o bubiță cât de mică și ai zgândărit-o, următorul gând este nu când o să mă fac bine și o să treacă, să nu cumva să rămână vreun semn. Din păcate, există și situații în care ne putem trezi de pe o oră pe alta cu afecțiuni ale pielii, să nu știm cum să le tratăm. Așa că cel mai bine îl întrebăm pe domnul dr. Sorin Godi, care a venit în această seară alături de noi, să ne spună: avem o frică justificată, ne tratăm după ureche ce am auzit la vecina sau venim și batem în cabinetul dumneavoastră? Bună seara, mulțumesc de invitație. Că esteticul primează întotdeauna și ne e teamă să nu fie vreo problemă. Pot fi chestii banale, dar pot fi interpretate ca banale de către pacient. Sfatul ar fi să nu ne tratăm după ureche sau după sfatul vecinei. S-a întâmplat, în practică vă spun, s-a întâmplat de multe ori unde pacienții au venit cu niște leziuni, cu un tablou clinic complet modificat de ce spuneau că au avut la debut, la început. Și trebuie să desușești de la ce, cum, cauză plus, sigur, conduita de tratamentului și bine ar fi să ne adresăm medicului. Încă o dată, poate să nu fie mare lucru, poate să fie o mică banală eczemă care trece cu un unguent uzitat de toată lumea, din farmacii, dar poate fi expresia unei afecțiuni mai dificile, mai grave și bine ar fi să mergem să întrebăm. Când vorbim de dermatologie, în general vorbim de afecțiuni ale pielii, da? Așa este. Și suntem într-un sezon în care, ușor, ușor, pentru că ne și apropiem de vară, încep să se umple holurile la dumneavoastră. De principiu, primăvara și toamna se schimbă temperatura, dar de afară, mai ales primăvara, e o recrudescență așa a unor afecțiuni, mai ales pe cei mai sensibili, unde datorită expunerii la soare, transpirației, contactul cu acele fitoafecțiuni, cu plante, pot înflori, pot exacerba niște afecțiuni care ne lăsăseră în pace. Și dintr-o dată... Deci e posibil să le mai fi avut, să nu le fi dat atenție și... Nu, dar, de exemplu, psoriazul se poate agrava în contact cu un alergen. Putem avea un flare-up, poate apărea acel puseu, doar pentru faptul că organismul este predispus, iar primăvara e un factor totuși declanșator. Este un factor declanșator. Doar pentru psoriaze sau și pentru alte? Nu numai. Pentru cei care sunt care au dermatită atopică, pentru cei cu acne, pentru cei cu dermatită seboreică, apar aceste episoade neplăcute odată cu creșterea temperaturii sau chiar și în contact cu alergeni, care pot exacerba ce avem deja. E adevărat, pe iarnă n-a fost cazul. Da. Dar psoriazisul însă beneficiază de UV-uri. Ok? Că ne simțim mai bine.
psoriazicii sunt, li se, le, se ameliorează mult la soare, da? La expunerea la UV. E adevărat, expunerea aceea corespunzătoare, pentru că, spun tuturor, cine vrea să audă, mai greu, așa, dacă umbra mea e mai mică decât mine, n-am ce căuta pe plajă. Plajă e și mașină. Bine ar fi pe cât putem să ne protejăm. SPF sub 30 e inutil, din experiență vă spun. 50 pentru cei cu probleme chiar se recomandă. Și probabil odată cu trecerea vârstei. Sigur, mă rog, pierdem colagen, pierdem elastină, pielea e mai uscată și mai ușor iritabilă, având în vedere uscăciunea și dificultatea de a mai reține apă, ca la 18 ani. Mergem și ne tratăm, că doar știți că ne tratăm toți, toți suntem medici, vă luăm meseria așa de pe o zi pe alta. Intri în, undeva, ceri un produs și farmacista, de pildă, te întreabă, dermatită sau dermatoză? E, acolo se termină cunoștințele noastre de medicină și mai ales de cele de dermatologie. Care e diferența? Că ele par apropiate așa, dar nu cred că sunt. Dermatoza este o umbrelă afecțiunilor pielii, afecțiunilor inflamatorii ale pielii, dar dermatitele sunt mai specifice și ele sunt și ele de câteva feluri, atopică, iritantă și de contact, cele mai des întâlnite. Dermatita atopică, să intru așa... câteva idei ca măcar să avem o cultură generală și să recunoaștem și noi dacă ni se întâmplă. Dermatita atopică nu era, a devenit o problemă în ultimii 30 de ani, a crescut cu undeva la între 10 și 30%. Ereditară de principiu, dar și deci factorii genetici și epigenetici pentru adulții tineri și cei mai în vârstă. La bebeluși de principiu se manifestă. Protecția, stratul lipidic al pielii este aproape inexistent și atunci, fiind pielea uscată, e ușor iritată, nemai având protecție, ne poate, e ca și un HIV al pielii, exagerez, dar pielea nu mai are apărare și atunci poate pătrunde o bacterie, ea își face treaba corespunzător și ajunge să producă iritații, să producă mâncărime, să producă scoame. Este un mare chin pentru părinți. Pentru deci, că îi vedem mereu. Practic, de la prima a doua lună de viață se poate declanșa. Da. Și, într-adevăr, undeva pe la 7-8 ani, cam dispare. Acum pot fi... cei mai puțin norocoși, unde ajung ca și adolescenți, chiar și oameni mai în vârstă, la care să persiste simptomatologia zeci de ani. Constant sau cu pauze? Nu, sunt ciclice, sunt pusee. Și atunci trebuie o mai mare grijă, nu numai tratând defectul, și cauza. Pentru că mergem la medic, ni se prescriu niște, mă rog, medicația corespunzătoare, numai că trebuie să mai faci ce ține de mine. Care înseamnă un stil de viață
să ne hrănim cum trebuie, să evităm ce toate alimentele despre care toată lumea vorbește în continuu de procesate, zahărul pe cât se poate, pentru că distrugându-ne microbiomul, toate vin din interior. Distrugându-ne microbiomul, e o chestie, o afecțiune des întâlnită, rozacea. Rozacea, de exemplu, este datorită distrugerii bacteriilor bune din microbiomului, care este aur lichid. Care apare în special pe față. Da. Roșața aceea. Da. Și ereditară, dar ea poate fi combătută așa, printr-o dietă corespunzătoare. Organismul, ca să funcționeze, are nevoie de enzime. Enzimele acelea au nevoie de coenzime, care coenzimele înseamnă vitaminele pe care și acelea trebuie luate cu cap. Dacă nu... Sunt tot felul de carențe pe care le-am întâlnit la persoane. Dermatologia este medicină internă, ca bază. Și atunci... Am avut impresia că este foarte externă, dat fiind că pielea este practic contactul nostru cu lumea exterioară. De 200.000 de ani în evoluție, mai nou începe să luăm vitamine, dar nu ne mai vânăm hrana, nu mai avem apă pură, nu ne culcăm când apune soarele se ridică, plus poluarea nu mai este... În fine, e o problemă destul de grea. Și atunci, cumva, avem nevoie. Aș spune, chiar aș exagera metaforic, sigur, că suntem înfometați. Aproape permanent. Să dai hrană corespunzătoare organismului, unde, de exemplu, un medicament. Ți se prescrie un medicament, medicamentul acela are o țintă. Și îți ameliorează acea afecțiune. Dar numai una, poate are niște efecte secundare. Okay. Magneziu, de exemplu, e implicat în vreo 300 de procese enzimatice. Este un plurimorfism, să zic așa. Și contează enorm. Nu vin pe hemologogramă, trebuie cerute separat, dar pentru asta medicul trebuie să ceară. Deci, practic, când vin pacienții la dumneavoastră, cereți și analizele clasice, absolut, cele absolut, de... cele clasice, numai că văd, pentru că mai vin și ei cu analize recent făcute și nu văd vitaminele. Nu văd dacă are carență de zinc. Dacă are carență de omega 3, sunt atâtea de spus. De vitamina D, care este un imunomodulator, A-ul, E-ul, D-ul, vitamina K. Contează enorm toate pentru a practic a ameliora mult și a preveni un alt puseu. Pe un organism care are carențe, mai dificil. Iarăși, umblăm la efect, nu la cauză. Vorbeați de dermatoza atopică. Dermatita atopică este cea mai grea, așa în dedus, în ordine? Ea poate fi gestionată. Sunt, într-adevăr, există cele iritative, cele de contact, unde dar nu sunt genetice. Dermatita atopică este genetică, deci trebuie văzut și de multe ori este și ereditară. Și avem la dispoziție, pe de-o parte, igienă locală, probabil, sigur, da? Deci, da. Asta ține strict de pacient. Da.
Bine, ca toate celelalte, absolut, că dacă urmează un regim alimentar, da, după aceea și tratamentul în sine. Și tratamentul în sine. Într-adevăr, e foarte mult discutată dermatita atopică și s-au făcut multe studii. Trebuie tratat de la caz la caz și văzut, lucruri general valabile, sunt tratamente general valabile, dar trebuie luat individual pacientul, pentru că iarăși nu suntem doi la fel și trebuie investigat pur și simplu, amănuntul și văzut ce soluții pentru fiecare. Deci, practic, te poți trezi la orice oră din zi sau din noapte, că pielea începe să se înroșească, da, capătă cruste. Da. Acum, există și niște factori favorizanți. La extreme de temperatură, foarte fric, foarte cald, venit în contact cu chiar și vântul. Da? Venit în contact cu un alergen banal pe care n-ar afecta pe altcineva, dar ne afectează bebelușul meu. Părinții se panichează, sigur, pentru că arată mult mai dramatic decât e de fapt. Și sigur, ajung la medic. Toaleta, adevărat, cu un gel de curățare pe cât se poate să nu fie cât mai blând. Apoi sunt emoliente pe care se pot așa. Chiar și unghiente cu hidrocortizon, văzut în funcție de dacă e cazul. Și asta se decide și venind la control și văzând și făcând, practic. Dermatitele și după nume, cum sunt? Par mai ușoare? Nu, dermatozele, da. Dermatoza este umbrela, aspector. Deci e mulțimea mare, exact. Da, și în ele... Dermatitele sunt mai specifice. Da. Și cum spuneam, dermatita atopică, cea atopică, am discutat deja de ea, adolescenții, undeva la 10-20% pe glob. E într-adevăr o problemă și socială. Stresul poate să fie o cauză? Sigur, absolut. Absolut. Da. Pot să iau, asta e una din, da, întrebările care ne macină pe toți, pot să iau pur și simplu o boală dermatologică dând mâna cu cineva? Prin simplu contact? N-aș putea spune asta, nici măcar scabia. Din experiență, nu se întâmplă. Râia. Unde trebuie venit în contact, mă rog, de... fiind în pat cu persoana afectată, să zic așa, de un strâns de mână nu se întâmplă. Nu. Adică nu se ia de pe clanță. Așa, da, de... da, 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 da. Bine, dincolo de faptul că am toți... Pe clanța pe care a atins-o cineva care e afect. Nu. De la animale putem lua? Sigur. Voi, da, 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 da. De piele? De principiu se poate întâmpla de la animale de companie. Se poate lua din parc. Pornim de scabia. România asociază cu, aceasta fiind foarte contagioasă, România asociază cu mizeria, nu are nicio legătură. Se tratează destul de ușor. Deci nu este o tragedie. Poate fi un așternut printr-un hotel pe unde am fost și n-a fost dezinfectat cu un corespunzător, se poate întâmpla. Deci, altfel, transmisibile... Mai greu. Mai greu. Deci, da, până la urmă, rămânem la apă și săpun. Apă și săpun. Ca să prevenim. Adevărat. Adevărat.
Acum și săpunurile acestea, bine ar fi să fie mai blânde. Și așa, ca o mică distinție, o mică paranteză, produsele și numai de spălare, numai de pentru piele, ci și cele pentru păr, unde vedem lauril sulfat și laureat sulfat, fugim în câmp. Sunt niște agenți ieftini, desigur, și prețul cu ei e corespunzător, dar ne usucă pielea, ne mirăm de ce, și nu sunt ok. Există atâtea alternative acum. Da, e abundă, da, exact, piața cu de toate pentru cu toate costurile, absolut, pentru toată lumea, fiecare cât își poate permite. Aș vrea să revin puțin la alimentație, pentru că știu că e un subiect care vă place. Cum facem să deci am aflat că pielea practic este un organ intern. Da. Deși v-am spus, noi tream cu impresia e bariera noastră. Evident, și are totuși rădăcinile în interior. Absolut. Cum facem piele sănătoasă, frumoasă, strălucitoare? Sigur că e o expresie pe care o întâlnim peste tot. Cât este de comod să mai avem în ziua de astăzi o piele frumoasă și strălucitoare? În condiții de ce spuneați, de poluare, de stres? Nu este simplu. Cine spune că e simplu, ne minte. Aș invita pe toată lumea să citească ingredientele. Dacă din primele trei ingrediente, care sunt cele mai importante la un produs, pe unul nu-l înțelegi și nu-l poți ști, nu băga în gură. E de simplu, pe cât se poate. Acum, nu mai e ce a fost acum 40-50 de ani, când existau lactate, exista pâine. Dacă ne uităm azi la ingrediente, pentru că nu au de ales, trebuie să scrie ingredientele, ne crucim. Așa nu mai mâncăm nimic, e adevărat. Și atunci, poate cu moderație, contează enorm. Enorm ce mâncăm. Cred, dacă nu exagerez, undeva la minim 60% din afecțiuni provine la nutriție. Este ceva ce a trebuit să îndepărtăm din alimentație? Pe cât se poate, cu revoluția industrială a fost rafinat totul, au rafinat cerealele. Acum vreo 80 de ani în Statele Unite și au încercat să dea ca și hrană către animale. S-au îmbolnăvit. Le-au dat către închisori. S-au îmbolnăvit cei încarcerați. Zahărul nu mai este ce a fost, este de rafinat și de pe cât se poate să le evităm, pe cât se poate, supraadăugat. Și cele și alimente sărate au zahăr. Tot ce este supraprocesat. Cum spuneam, suntem înfometați. Le consumăm alimentele acelea degeaba, numai pentru sațietate. Nu aduc niciun aport. Nu ne hrănesc. Deci, cum spuneam, toată activitatea enzimatică are nevoie de coenzime, are nevoie de aportul de acele vitamine pentru se vede diferența. Cum arată un plan de tratament individualizat pentru un pacient care intră în cabinetul de dermatologie? Păi, eu, mă rog, eu vorbesc, mă refer numai la mine, întreb tot.
În funcție de afecțiune, trebuie văzută cauza. Cauza de multe ori este și emoțională. Dacă n-am rezolvat cauza, e foarte dificil să tratezi efectul. Foarte dificil. E pe aparate și sisteme, pe cum mănâncă. Ce mănâncă? Dacă doarme. Dacă are scaun. Deci, credeți-mă, toate sunt importante. Asta înseamnă cam vreo oră, aia, probabil, că fiecare pacient. Nu, că îl cam citești. Și... stil de viață, am văzut, la un moment dat, era un băiețel, 10 ani, era de rebel, nu se înțelegea părinții cu el. Era ceva, copilul problemă. Vine cu mama și o întreb, doamnă, ce mănâncă? Și mânca numai de la fast food, se gătea cu ulei de semințe, mare problemă, omega-6. Omega-6 se bate cap în cap cu omega-3. E la concurență. Omega-3 este grăsimea bună. Omega-6, deci ulei de măsline, untul și ulei de cocos. Atât. Vă spun din experiență și din ce am văzut și din ce știu. Și avea tot felul de... avea un prurit, îl mânca pielea, avea mâncărimea anale, avea niște erupții. Până am realizat nu că... Nu erau fapt, normale erau, pentru vârsta lui. Nu erau, sigur că nu. Plus, asta ducea la nervozitate și sigur că se exterioriza la 10 ani. S-a calmat tot. În momentul când s-a mers pe zona aceea și nu pe scrie-i 3 creme și un antihistaminic, nu se rezolvă. Aia nu e rezolvare, aia nu e vindecare. E o trimitere acasă temporar până temporară, când va reveni. Până va reveni sau va merge la altcineva. Pentru că nu și-a rezolvat problema, mama disperă, trebuie să rezolve acea problemă. Și s-a văzut diferența. Mai avem câteva minute și nu vreau să uit să vă întreb de afecțiunile scalpului. Pentru că am rămas pe față cu frica de a nu rămâne cu semne pe față, e atunci să mergem și puțin mai sus pe scalp. Afecțiunile scalpului. Cea mai chinuitoare este dermatita seboreică, care are pusee și ea, are pusee primăvara și toamna. Este o afecțiune care se manifestă cu scoame, cu roșea și nu numai a pielii păroase a capului, ci și se manifestă pe median, pe zona mediană a feței, unde apar niște mici scoame, pe la sprâncene, pe la asta în cazurile mai puse, mai accentuat, în zona nasului, bărbie, chiar și pe toracea anterior. Sunt puse episodice, nu este o stare permanentă, dar controlând dieta, controlând stresul, exercițiu fizic care ne ajută la circulație. Știu, ușor de vorbit, dar măcar minimul acela, 10 minute pe zi. Văzută vitamina D, care este antiinflamatorie. Trebuie verificat tot. Și, într-adevăr, sunt niște protocoale simple unde se dau niște șampoane, se dau niște creme și se rezolvă. Pe moment. Numai pacientul se întoarce. Domnul doctor, ce fac?
Bine, s-a rezolvat atunci, dar nu mai pot. Revine. Ce fac? Mi-e jenă să mă duc la serviciu. Este exasperant. Nu amenință viața, dar este, pentru pacient, este exasperantă treaba aceasta. Da. Nu poate să umble cu căciulă pe cap vara. Da, dar bine ar fi să nu numai, să fie numai scapul. Dar ce te face cu fața? Pentru că sunt mai, de principiu se manifestă și pe față. Nu e fericiți acei care au numai pielea capăroasă a capului. Da, este o inflamație care trebuie tratată corespunzător și dinăuntru, din interior. Se datorează și transpirației? Transpirația este un factor favorizant. Este un factor favorizant. Pentru că mă gândesc că elimină toate substanțele nocive. Transpirația îngreunează și accentuează simptomele. Da. Multe persoane se gândesc, ok, am o problemă a scalpului, mă spăl la două zile pe cap, ca să poate că așa se duce odată cu apa și cu șamponul. Da. Adică spălatul excesiv poate chiar și el să dăuneze? Bariera aceea lipidică pe care vorbim, poate usca, într-adevăr, poate usca scalpul. Se recomandă undeva la 3 zile. O dată pe săptămână îi se pare exagerat. E adevărat că depinde de la individ la individ. Dar undeva la 3 zile e ok să facem spațierea aceasta de spălat. Aici, în cazul dermatitei seboreice, într-adevăr, așa vin toți pacienții. Trebuie să mă spălăm în fiecare zi. N-am ce să fac, sunt disperat. Este scalpul uleios, am și coji, am și spimare. Și dureri și usturimi. Și da, e prurit, îți nu mă las să dorm. E chinuitor. Și atunci, da, există, cum spuneam, există rezolvări cu șampoane, creme, chiar și orodispensabile, da, există medicație, dar iarăși se tratează puseul, se tratează episodul, nu afecțiunea în sine. În fine, eu stau și îmi bat capul și încerc să le... Într-adevăr, dacă am și audiență, dacă am cu cine, mulți înțeleg, da, și se întorc și îți dau dreptate, pentru că nu le spuse nimeni până atunci. Până atunci se scăpase de el. Ia. Da? Rețetă și mergeți. Și cineva asta mai mult și-a bătut capul și să-i rezolve problema. Ca medic, doamnele sunt mai înțelegătoare decât domnii? Doamnele, sigur, sunt mai îngrijite și mai... Și se îngrijorează, știți, probabil mai repede. Să știți că nu mai e așa. Acum și domnii sunt foarte vigilenți și foarte... Da, că pedanteria e la modă și arătatul bine e la modă și nu mai e neglijența aceea. Toată lumea vrea să arate bine. Domnule doctor, vă mulțumim mult de tot. Mai avem încă multe, multe alte subiecte de discutat, cu cât trecem și dintr-un anotimp în celălalt, așa că lansăm deja invitația să mai veniți la noi. Iar dumneavoastră, dragilor, ce pot să vă doresc până data viitoare? Aveți grijă de dumneavoastră și sănătate maximă. La revedere!